Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Astăzi avem mai multe subiecte foarte interesante. Lukashenko îl amenință pe Zelensky că Ucraina ar putea dispărea de pe hartă ca stat. Un incendiu masiv a izbucnit la un depozit de petrol din Feodosia, Crimea. Dronele ucrainene au atacat instalația din Crimea ocupată, instalația de petrol. Avem și imagini foarte sugestive în legătură cu acest lucru. Donald Trump l-a amenințat pe Putin cu transferul de rachete Tomahawk către Ucraina dacă nu oprește războiul. Un soldat rus își dezvăluie poziția, iar o dronă ucraineană distruge un sistem de luptă electronic rusesc și o dronă în regiunea Belgorod. Lukashenko îl amenință pe Zelensky că Ucraina ar putea dispărea ca stat. Autoproclamatul președinte bielorus. De ce a autoproclamatul? Pentru că a pierdut ultimele alegeri, iar doamna care a câștigat alegerile se află acum în exil. Deci Alexander Lukashenko amenință că Ucraina ar putea dispărea ca stat, așa că președintele Zelensky ar trebui să se așeze și să negocieze și să acționeze urgent. Mie chestia asta, când apare Lukashenko ăsta și mai amenință Ucraina din când în când, miroase exact ca și când iese Dimitri Medvedev, da, fostul premier și președinte al Rusiei, să amenințe Occidentul cu arma nucleară. Deci oamenii sunt la Kremlin disperați dacă a ajuns Alexander Lukashenko să amenințe, să avertizeze Ucraina. Lukashenko a declarat că anterior a fost înclinat să acuze liderii europeni și Europa că nu sunt capabili să ajungă la un acord, dar se pare că în ultimele zile a primit o tonă de informații conform cărora problema nu este cu SUA, care își doresc cu adevărat progres aici, sau cu Rusia, care este pregătită pentru progres, sau cu liderii europeni, ci mai degrabă cu Vladimir Zelensky, Volodymyr, nu Vladimir. Potrivit autoproclamatului președinte al Belarusului, Zelensky ar putea fi supus unei presiuni externe, iar apoi sub această presiune se vor lua deciziile corespunzătoare. Dar trebuie să acționăm urgent. Rusia avansează pe linia frontului, spun asta cu toată responsabilitatea, pentru că sunt un martor la asta în fiecare zi, iar acest lucru ar putea duce la dispariția Ucrainei ca stat. Dar cum ar fi să ajungem noi la dispariția Belarusului ca stat sau la dispariția Federației Duse ca stat, ca imperiu al răului? Mai degrabă Belarus va dispărea, Belarusul lui Lukashenko va dispărea ca stat și se va reforma ca un stat democratic, pentru că nu o să o poată ține la nesfârșit așa, pentru că Rusia nu are putere economică. De ceva vreme deja PIB-ul Italiei depășește PIB-ul Rusiei. PIB-ul Rusiei este la nivel de PIB Spania în momentul de față și cheltuielile de război din ce în ce mai mari, tot mai multe victime și veterani de întreținut, așa că nu-i prevăd un viitor prea luminos lui acest Alexander Lukashenko, care este legat umbilical de Putin. Un incendiu masiv a izbucnit la un depozit de petrol din Feodosia. Dronele ucrainene au atacat instalația din Crimea ocupată. Avem și imagini. Iată, întreținere programată la petrolul rusesc din Feodosia. Antiaeriana rusească se descurcă admirabil, dar lipsește cu desăvârșire, cum ar spune nenea Iancu, în Crimea. Feodosia, din nou în flăcări, întreținere programată în stil rusesc. Încă o noapte, un alt incident misterios la un depozit de petrol din Crimea. Drone ucrainene ar fi decis că este timpul pentru o inspecție, pentru o revizie de siguranță, rezultatele extrem de inflamabile. Autoritățile locale spun că tot este sub control, adevărat, doar puțin mai cald decât de obicei.
atmosferă de vară din Crimea, soare mare și artificii neașteptate. Donald Trump l-a amenințat pe Putin cu transferul de rachete Tomahawk către Ucraina dacă nu oprește războiul. Președintele Trump a declarat că este pregătit să trimită rachete de croazieră Tomahawk în Ucraina dacă războiul cu Rusia nu este rezolvat. El consideră această amenințare ca pe un mijloc de a pune presiune pe Kremlin și intenționează să discute direct despre aceasta cu liderul rus Vladimir Putin. La bordul aeronavei Air Force One, îndreptându-se spre Orientul Mijlociu pentru a participa la ceremonia de semnare a acordului de pace între Israel și Hamas, în timpul acestui zbor spre Orientul Mijlociu, Trump a comentat politica sa față de războiul din Ucraina, contrastând-o cu abordarea administrației anterioare. Biden le-a dat Ucrainei 350 de miliarde de dolari, v-am mai spus, este o minciună, este undeva la 150 de miliarde de dolari. Noi nu le-am dat nimic, dar le-am acordat respect și, sincer, alte câteva lucruri, a spus el. Trump în special a confirmat că a discutat despre nevoile armatei ucrainene cu președintele Zelensky. Potrivit lui Trump, SUA ar putea trimite rachete Tomahawk în Ucraina dacă acest război nu este rezolvat. Ucraina are nevoie disperată de rachete Patriot, ar dori să primească rachete Tomahawk, a declarat președintele SUA. El a descris Tomahawk-ul drept o armă incredibilă și foarte puternică și a adăugat că ar putea discuta problema cu Putin înainte de a lua o decizie finală. Pot vorbi cu Putin, pot să-i spun, uite, dacă acest război nu se rezolvă, le voi trimite Ucrainei un Tomahawk, niște Tomahawk, un pachet de Tomahawk. Pot spune asta, sincer, Rusia nu are nevoie de așa ceva, sigur că nu are. El nu a anunțat o decizie imediată sau date specifice de livrare, dar a subliniat că rachetele Tomahawk reprezintă o nouă etapă de agresiune și că SUA trebuie să știe exact cum intenționează Ucraina să le folosească înainte de a lua o decizie cu privire la livrarea lor. Întrebat despre posibilitatea aplicării experienței negocierilor de pace dintre Israel și Hamas în contextul ucrainean, Trump a remarcat importanța persistenței. Cred că nu ar trebui să renunți niciodată, pur și simplu să nu renunți niciodată, a spus Trump. El i-a numit pe ucraineni luptători foarte buni și și-a exprimat opinia că Putin ar arăta grozav dacă ar rezolva această problemă. Și dacă nu face asta, se va termina prost pentru el, a adăugat Trump. Foarte interesant și foarte important acest lucru, aceste lucruri specificate, explicate atât de clar pentru Kremlin. Iată un soldat rus care își dezvăluie poziția și o dronă ucraineană distruge un sistem de luptă electronic. Avem imagini foarte interesante despre acest lucru, despre cum un soldat rus și-a descoperit locația în care instalase un sistem de război electronic conceput pentru a contracara dronele ucrainene în timp ce filma un videoclip. La scurt timp după aceea, o dronă FPV ucraineană a distrus sistemul. Canalul Supernova de Telegram și voluntarul ucrainean Sergei Stehenko a publicat videoclipul cu soldatul rus și cu atacul ulterior. Imaginile arată trupe rusești operând un sistem de război electronic echipat atât cu antenă sectorială pentru bruierea țintită a dronelor ucrainene, cât și cu un sistem omnidirecțional. Păreau să se pregătească să contracareze atacurile dronelor. Da, ia să vedem ce se întâmplă de fapt. Парни, пизда всем дронам, гляньте, какая у нас хуйня есть. Ia uite, el filmează, Но это еще не самое главное. А вот, видали такую sistemul care costă mult, nu costă Сейчас puțin. поржем все, блядь. Și iată ce se întâmplă. Все, нет у нас больше рыба дорогого. Эй, тачка, одна просто. А так все хорошо. Воюем. Помаленьку. Cât de prost să fii, să faci așa ceva, să te filmezi, știind că ucrainenii au un serviciu de informații foarte, foarte eficient. La scurt timp după aceea, dronele FPV ucrainene au lovit aceeași poziție, distrugând sistemul de luptă electronică. Dronele au vizat o antenă omnidirecțională montată în bena unei camionete. Videoclipurile realizate au fost postate pe 11 octombrie. Iată și cei de la Kyiv Independent
publică o analiză prin care Trump spune că îl va îndemna pe Putin să pună capăt războiului sau se va confrunta cu trimiterea de avioane Tomahawk de către SUA, de către Statele Unite ale Americii, în Ucraina. Președintele american Donald Trump a declarat pe 12 octombrie că este pregătit să trimită rachete Tomahawk cu rază lungă de acțiune în Ucraina, dar a spus că intenționează mai întâi să discute această chestiune cu Vladimir Putin. Ca să fiu sincer, s-ar putea să trebuiască să vorbesc cu Rusia despre Tomahawks. Le-a spus Trump reporterilor: vrei ca Tomahawks să meargă în direcția lor? Nu cred. Când a fost întrebat dacă se referă la faptul că va vorbi cu Putin înainte de a furniza rachetele, Trump a spus că această posibilitate depinde de disponibilitatea Moscovei de a pune capăt războiului. Știm mai departe ce s-a întâmplat și trecem la ziua 1328 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1140 de militari, 3 tancuri, 21 de piese de artilerie, 2 lansatoare de rachete și au reușit să doboare 232 de drone rusești. Și trecem la hărțile Deep State, la data de 12 octombrie. Și începem cu zona de sud, este vorba despre Kherson, acolo unde frontul este stabil. Mergem mai departe către, iată, vești bune din Zaporojie, pentru că ucrainenii, așa cum se poate observa, au reușit să stopeze niciun avans rusesc în ultima zi. Dacă mergem mai la nord către Pokrovsk, descoperim un lucru foarte interesant. Ucrainenii au reușit să avanseze și să taie, așa cum se poate observa, să taie linia Pokrovskului, să reușească să se stabilizeze în aceste zone. Dacă o privim așa la scara de 1 kilometru aici, acest avans ucrainean este undeva la 5 km pătrați, ceea ce înseamnă foarte mult în această zonă. Deci un avans și o victorie, o contraofensivă ucraineană la nord de Pokrovsk, în Dobropilea, în zona Dobropilea, da? În Chasiv Yar, așa cum se observă, n-au existat modificări ale fronturilor, iar mai la nord, către zona Liman sau Kupiansk, de asemenea, frontul este stabil. Deci avem o primă zi în care rușii n-au avansat deloc, dacă acest lucru se confirmă și în zona Harkivului, la nord de Harkiv, în Vovchansk, așa cum se observă, n-au existat modificări ale fronturilor, și în regiunea Sumă, da, așa cum se poate observa din această hartă, n-au existat modificări ale fronturilor. Deci avem o primă zi în care rușii nu mai avansează, n-au mai avansat deloc. Deci înseamnă că și în ziua aceasta ucrainenii au trecut la contraofensivă, au reușit să se stabilizeze niște poziții, așa cum se pot vedea hașurate cu albastru, în Dobropilea, la nord de Pokrovsk. Lucru foarte îmbucurător. Evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 12 octombrie, în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele informații, autoritățile estoniene au închis temporar o secțiune de drum care trecea prin teritoriul rusesc în apropierea frontierei dintre Rusia și Estonia pe 10 octombrie, după ce polițiștii de frontieră estonieni au observat un mic grup de militari ruși fără însemne în zonă. Institutul continuă să evalueze faptul că Rusia și-a intensificat recent atacurile ascunse și evidente împotriva Europei și că Rusia a intrat în faza 0, faza de stabilire a condițiilor informaționale și psihologice a campaniei sale de pregătire pentru un posibil război NATO-Rusia într-un viitor apropiat sau, îndepărtat. Acest eveniment este primul caz în care Institutul observă omuleți verzi, un eufemism folosit de către cei de la Kremlin pentru forțele militare rusești în uniforme nemarcate, operând în apropierea unui stat NATO în contextul
campaniei Faza 0. Schimbul de informații americane cu Ucraina a fost, se pare, crucial în creșterea eficacității campaniei de atacuri cu drone de lungă durată al Ucrainei, care viza sectorul energetic rusesc în ultimele luni. Știm foarte bine că Financial Times a relatat că oficiali ucraineni și americani au declarat că Statele Unite ale Americii au furnizat Ucrainei informații pentru a facilita campania de atacuri cu drone de lungă durată a Ucrainei împotriva sectorului energetic rusesc, inclusiv a rafinăriilor de petrol, cel puțin din iulie 2025. Financial Times a relatat că Statele Unite au început să furnizeze Ucrainei aceste informații în urma apelului telefonic al președintelui american Donald Trump cu președintele ucrainean Volodymyr Zelensky din iulie 2025, pe măsură ce Trump devenea din ce în ce mai frustrat de reticența președintelui Putin, președintelui rus Vladimir Putin, de a avansa spre pace. Financial Times a relatat că oficialii au declarat că schimbul de informații americane a fost crucial pentru a permite Ucrainei să pregătească mai bine rutele dronelor pentru a evita apărarea aeriană rusească. Bun, foarte interesant articolul. Kremlinul încearcă să stabilizeze piața internă a benzinei pentru a compensa consecințele campaniei de lovituri îndelungate ale Ucrainei împotriva rafinăriilor rusești. Președintele SUA Donald Trump și președintele Ucrainei Volodymyr Zelensky au discutat despre posibile vânzări de rachete Tomahawk către Ucraina. Știm foarte bine, am prezentat acest lucru în materialul de astăzi. Se pare că eforturile Rusiei de a genera o recrutare militară sporită prin stimulente financiare își pierd din avânt, ceea ce indică faptul că principala metodă a Rusiei de recrutare a voluntarilor pentru război ar putea înregistra rezultate din ce în ce mai mici. Și știm cum Putin, oamenii lui Putin încearcă să păcălească pe ruși, să semneze contracte, că vor fi doar șoferi și nu vor fi trimiși în linia întâi a frontului și când ajung, de fapt, sunt folosiți drept carne de tun. Cine se mai poate lăsa prostit de Putin și de regimul criminal de la Kremlin, își merită soarta. Forțele ucrainene au avansat în vestul regiunii Zaporojie și în apropiere de Kupiansk și Siversk. Forțele rusești au avansat în estul regiunii Zaporojie și în apropiere de Pokrovsk. Deci asta este o informare cu o zi în urmă, de aceea nu se pușcă cu informarea, cu hărțile Deep State care sunt actualizate la zi. Trecem la hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 12, întocmite pe 12, dar sunt de fapt pe data de 11, valabile pentru 11 octombrie, cu regiunea Sumă, Kharkiv, Lugansk, Kupiansk, Borova-Liman, Donetsk, Pokrovsk și Mirnograd, estul Zaporojie și orașul Zaporojie, Herson. Cu acest ultim detaliu încheiem materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!